skies, and all them crows with their strange mournful cries, the lowest lows and the grand soaring highs. I'll be kind to you the rest of my days. Through all them shadowy barbed wire streets, and all them lying servants in their parliamentary seats, through all the frozen hearted warlords and thieves, I'll be kind to you the rest of my days. And so when you go down that dark foggy road, if there's one thing that you know, when you're out in the cold, with all the warmth my devoted heart holds, I'll be kind to you the rest of my days. Through all the gloom in these West Coast rains, and all them lonely faces, them rush hour subway trains, the things that you know deeply but can never be explained, I'll be kind to you the rest of my days. And so when you go, take this promise for the road. If there's one thing that you know, when you're out there all alone, with all the warmth my devoted heart holds, I'll be kind to you the rest of my days. I'll be kind to you the rest of my days. Experiențele de genul ăsta mi-aduc aminte de anii 2000. Mai mult ca sentimente, ca stare, ca ce simțeam. Și vă explic imediat. Prin anii 2000, internetul nu era așa la mâna oricui. Trebuia să depui un efort sau cel puțin un minim de efort ca să-l accesezi. Trebuia să știi ce ai nevoie, gen un modem, placă de rețea, o linie telefonică, un număr la care să suni, nu e chiar așa simplu.
După ce te conectai, trebuia să știi ce vrei să vezi pe internetul mare. Nu exista un portal, gen intru pe YouTube și mă uit și găsesc orice, intru pe Facebook și găsesc orice. Lucrurile erau un pic mai complicate. Nimic nu agrega informația de pe internet. În perioada respectivă mergeam în săli de internet cafe sau cum se numeau, în principiu de a mă juca în rețea și cumva câteodată să mai intru pe anumite pagini de internet. Dar la un moment dat am descoperit o iconiță tricoloră, albastru, roșu și galben, pe care scria Mirc. Nu prea înțelegeam eu ce e Mircu. Am deschis, era o pagină albă, nu se întâmpla nimic acolo până am aflat cum trebuie să te conectezi pe anumite canale, pe anumite servere, pe anumite canale, unde să intri, ce să faci. Erau niște pași, nu ți se servea direct. Și toate astea coroborate îmi dădeau o senzație de un grup intim, de o societate, nu neapărat secretă, dar cumva separată de restul. Intrai pe internet, nu mai erai pe stradă, nu mai erai unul dintre cei mulți, vorbeai cu oameni ca tine, poate oarecum speciali. Acum internetul e ca și când ai merge pe stradă. Toată lumea îl are, toată lumea are acces la el instant, în buzunar, de la copii, la bunici, la intelectuali, la analfabeți. Nu mai e nimic special. Pe internet nu mă mai simt ca și când fac ceva ce alții poate doar speră. După acea vreme am descoperit natura, muntele, pădurile. Nu zic că mi erau străine și când eram copil, numai că nu le accesam singur la vremea respectivă. Dar ulterior, după ce am devenit adolescent, adult, sunt eu le accesez când vreau, cum vreau. Și cumva mă simt din nou în această lume selectă a oamenilor care se bucură de natură într-un mod civilizat, care se încarcă de la pădure, de la munte, de la natură, de la râu, dar nu lasă nimic în urmă. Și îmi face plăcere să întâlnesc astfel de oameni și să văd că putem comunica, putem experimenta împreună, cum spune englezul, the outdoors, the great outdoors, natura, experiențele în aer liber. Și cumva îmi dă acea senzație în care sunt un pic special și nu în mod lipsit de modestie, ci prin faptul că mulți oameni își doresc să experimenteze așa ceva, dar nu o fac. Fiecare are blockerul său, din necunoștință, din frică, din teamă, din, din confort. Și cumva aș vrea să vă întâlnesc pe toți aici, să ne simțim bine, cum am spus, într-un mod cât se poate de civilizat, să lăsăm în urmă chiar mai curat decât a fost când am venit, să nu lăsăm nicio urmă în principiu
în spatele nostru, să ne bucurăm de cabane, de munți, de natură, de elementul nostru natural. Unii ar spune că într-o societate omul nu mai are ce căuta în natură și elementul său natural este în oraș, în urbe. Poate că așa e. Pentru unii. Mi-ar plăcea să ne facem internetul nostru și să decidem că ar trebui să ieșim mai mult afară. Cu riscul de a pierde și acest sentiment de unicitate, vă invit pe toți să ieșiți din casă. M-aș bucura să pierd elementul de a fi special, că sunt aici și să văd cât mai multă lume în afara casei, bucurându-se de ce e în jurul nostru. Repet, lăsând totul așa cum am găsit, sau dacă găsim murdărie, să facem curat. Locul ăsta îmi face foame și mai e până sunt gata cartofii și carnea. Dar așteptăm, e foarte frumos aici. Ca să vă bucurați de locurile astea, mai ales în România, care e cunoscută pentru populația sa mare de urși, ar trebui să fim un pic prevăzători. Eu am un spray de urs. În caz de ceva, putem să îndepărtăm pericolul în caz că s-ar ivi. Sper că nu e nevoie să-l folosesc vreodată.